Bună și bine v-am regăsit la primul meu hobby de pe Roblox și la primul meu videoclip de pe Roblox. Da, suntem aici, bun frumos pe zonă. Da, și cum ar fi la 50 de abonați facem un challenge. Nu atinge checkpoint-ul. Ce ziceați? Nu atinge checkpoint-ul. Nu atingem checkpoint-ul, oameni buni, ce ziceți de asta? Nu atingem checkpoint-ul. Bun, trebuie să mă văd aici. E Roblox, mi-a reușit, nu? Da, mama. Nu! Nu m-am uitat că l-am sărit. M-am uitat. Zic. Da. Sunt aici. Du-te, bun. Bun. Du-te! Este... Bine. Hai. Ce să mai zic, mă? Da. Nu știu cât da să jucăm. Obiul ăsta care 100 de... sau nu știu câte stage-uri are. Nu cred că am să jucăm până la... Vedem noi. Suntem camere. Hai să... Bă, seama dacă nu vă nimic. Mamă, du-te. Mamă, dacă trebuie să fie de aici. Îmi iese din prima dată. Bă, frate, am și căzut, am și murit. Bă, frate, eram pe aproape. Bai, frate, tu nu cunoști mai atins. Nu ai atins-o. Nu-i corect, că n-am atins-o. Nu este corect, în punctul meu de vedere. Nu am atins-o. Așa. Bun, acum este așa. Da, ca să-mi pun și o iconă corect. Gata, bă. Să nu fim mai jos. Mamă. Este din prima. Băi, frate, am picat prima. Da, frate. Mă la fetiță, dacă n-auzi de pe videoclip, tu ești în camera acum, da? Și la mută. Da? Mamă. Hai, asta. Băi, frate, dar dau încolo de treabă, adică eram pe ultima ce-a făcut. Uite, așa, gen așa. Stai, sunt deja. Așa. Frate! M-am enervat. Yes.
Mamă, ce era să ce să mai zic, bă? Adică ce să mai zic, eu știu care e aia corectă. Știu tot ce e asta. Opa. Pe aici. Băi, frate. Ce să ajung pe fetița asta? Pe aici? Bă, pe aici! Mai frate. Ne-am roștat-o, ai văzut? Da, oameni buni! Da. Bun. Da. Haide. Băi, frate. Nu te cred. Da. Închidem acest video, cred că nu avem 10 minute. Hai că mai prindem. 10 minute îl prindem aici. Mai 3 minute mai as. Filmat. Mama. Băi, frate, uite mă corpul, mă. Uite corpul, mă. Băi, frate meu, dar ce fac aici? Bă, frate, mă enervez acum, de nu te vezi și te termin tot audio. Da, tare. Bă, frate meu, haide. Da, succes. Hai. La 5. Atac mai la 15. Am ajuns la 15. Am ajuns la abonare. Ne uităm mai asta din diagonală. Mă scuzați. Da. Bă, frate. Nu, unde mi s-a dus căpățâna aia? Că tot... Serios? Serios? Am nimic în inventory. Lasă mă în pace, că n-am nimic în inventory. Da. Ai, bă, frate! Am uitat din diagonală ca să văd tot. Ce aveți cu mine? Mă, la cad de sus de pe acolo. Băi, frate, acum am uitat să apăs pe space, mă. Dar să duc rău. Da. Hai, să trecem de asta. Da. Bun, și cam atâta a fost cu acest episod de astăzi. Dacă vă place acest episod, să dați pe butonul de like și de subscribe. Pa!